joacă pe săltate. Chinuiesc pe gândiri și de viața bună, ce frumos mai joacă la ora de mână. Ora noastră românească-i legănată, cine învață nu mai uită niciodată. Prinde-te și tu de mâna ta încoace, cântecuri și șocul tău că-ți place. Cu toții, care mai de care laudă nepoții, și ce ne pare că nu-s tinerei să mai țină pasul la una cu ei. Ora noastră românească-i legănată, cine învață nu mai uită niciodată. Prinde-te și tu de mâna ta încoace, cântecuri și șocul tău că-ți place. Multă, ia băie de fata, nu răși o sărută, învârtești-o tare, să-i faci fusta roată, apoi strângi-o în brațe, inima să-i bată. Ora noastră românească-i legănată, cine o învață nu mai uită niciodată. Prinde-te și tu de mâna ta încoace, cântecuri și șocul tău că-ți place. Ora noastră românească-i legănată, cine o învață nu mai uită niciodată. Prinde-te și tu de mâna ta încoace, cântecuri și șocul tău că-ți place. Noi astăzi ne-am adunat aici pentru ziua comunei, festivalul Ferii Târzii. Noi astăzi ne-am adunat aici pentru ziua comunei, festivalul Verii Târzii. Comuna noastră se numește Helegiu. Din această comună fac parte satele Helegiu, Delen, Drăgugești, Brătila, cu o populație de aproximativ 7.000 de locuitori. Comuna Helegiu a apărut din timpul lui Ștefan cel Mare, iar satul de pe timpul lui Alexandru Ioan Cuza, odată cu școala. Comuna Helegiu este situată pe Valea Râului Tazlău, la șoseaua națională, la o distanță de 40 km Bacău și 12 km de Onești. În prezent, comuna este... Sunt îmbrăcați, deci costumați, exact cum erau tinerii satului acum 100 de ani. Deci nu trebuie să fie la uniformă toți aceiași cămăși, aceleași fote și aceleași ei, pentru că la hora satului fiecare avea cămașa lui cu 100 de șezători.